Bună seara, ce s-a întâmplat? Sunt nevinovat, n-am făcut nimic. Gata, bă! E adevărat că au fost găsite stupefiante la dumneavoastră? Astea-s manevre de la gardă. Astea-s manevre de la prăduitor. Al câtelea transport a fost? E de la prăduitor totul. Al câtelea transport a E fost? de la prăduitori. E adevărat că ați fost mai mulți? E lumea cu ochii pe Gata, mine. bă! Închide, bă! E lumea cu ochii pe mine că vede că fac Bă, bani. închide, bă! Mario, să stai cu minte că o să vin repede. Bă, închide, bă, gata, pleacă de aici. E adevărat că erau inclus și copiii dumneavoastră? Nu, e lumea cu ochii pe mine. Erau minori? E lumea cu ochii pe Sunt minori copiii dumneavoastră? Bă, pleacă de aici, bă, bă! mine. Băi, abonat pe mine. Bă, pleacă, bă, de aici. Tu știi cine sunt? Bă, pula, cine ești tu, bă, nu mă interesează, mă. Ia, Te duci pe 25 de ani. Ia, control. Pune mâinile aici. e lumea cu ochii pe mine. Și nu... Ce ai în buzunare? Zi-mi ce ai în buzunare. Doamnelor și domnilor!